Salut! Vreau să vă arăt astăzi ce puteți face cu resturile de ațe care vă rămân de la brățări. Avem aici o brățară, nu vă speriați, o să o facem să arate mult mai bine imediat. Am 6 ațe de 40 de centimetri pe care am lucrat și foarte multe resturi de ață. Brățara asta a fost mai migăloasă decât mi-am imaginat, dar până la urmă va ieși ceva frumos. Iau un rest de ață, îl pun peste brățară, vin cu cleștele peste el și îl prind. Și acum voi face 6 noduri înainte pe toate firele. Adică câte un nod pe fiecare fir. Deci fac înainte, înainte, înainte. Aveți în descriere linkul către noduri. Înainte, înainte și înainte. Acum scot, fac la fel cu fiecare fir. La sfârșit trebuie să tăiem toate firele. Ne trebuie o foarfecă care taie foarte bine și voi lăsa cam 1 centimetru lungime din fire. Fac la fel și în partea opusă. Ok, și asta este brățara. Puteți să le tăiați mai scurte sau mai lungi, cum doriți. Puteți să le faceți un pic cu o perie ca să se desfacă firele și să fie mai pufoase pe margine, sau puteți lăsa așa. La sfârșit faceți sistemul de închidere, găsiți link în descriere pentru sistemele de închidere și asta este brățara pufoasă. Sau o puteți purta chiar pe partea asta, e foarte frumoasă și așa. Mult spor!